Salutare, dragi prieteni din Oradea, din România, vă salut cu drag și ceea ce tocmai ați văzut a fost sosirea masculilor de la antrenamentul de azi de 110 km. Astăzi este miercuri, 10 iunie și pregătim următorul concurs de fond de 560 de km de la Humpolec și pentru aceasta am dus porumbeii la un antrenament. Femeile urmează să vină și ele în vreo 10 minute, au fost lansate separat, iar masculii i-ați văzut sosind. Dar până să vă povestesc despre ce facem noi acum cu porumbeii, aș vrea să vă rog ceva. Peste 60% din cei care ne urmăriți încă nu v-ați abonat și ținta mea și a lui Cristi, cel care filmează aceste frumoase filme, este să creăm cea mai frumoasă comunitate internațională a iubitorilor de porumbei de curse. Așa că te invit cu drag să o faci. Și îți mai cer un ajutor. Dacă ți se pare interesant acest film, dacă îți place, trimite-l unui prieten columbofil, adult, cu noi în comunitate, ca să învățăm împreună unii de la alții. Și cel de-al treilea lucru foarte important, aștept părerea ta în comentarii, sfaturile, obiecțiile, orice ți se pare că nu e la locul potrivit sau orice lucru care crezi că trebuie îmbunătățit. Așadar, să ne întoarcem la antrenamentul de azi. În mod normal trebuia să îmbarcăm porumbeii mâine, dar îmbarcarea s-a amânat din cauza condițiilor meteo și ca atare trebuie să ne poziționăm din mers și am dus porumbeii la un antrenament mai lung. Torux Semiclo și 110 km în această dimineață. Și ați văzut sosirea normal bună a porumbeilor pentru că sunt lansați dintr-o singură crescătorie și trebuie să vină doar aici. N-au foarte mult efort mental de făcut, doar să zboare cu viteză și au făcut 110 km în apă aproximativ o oră și 35 de minute. O fi bine, o fi rău, vom vedea la etapa de fond. Porumbeii își așteaptă femelele în crescătorie, o să intrăm și acolo și aici sunt cele două voliere pe care porumbeii noștri sunt ținuți zilnic, zi și noapte. Am abordat un sistem inedit în partea a doua a sezonului. Femelele erau ținute separat și masculii stăteau pe boxe, dar am zis să încerc ceva nou, pentru că, așa cum știți, îmi place să încerc mereu lucruri noi. Avem cele două voliere care sunt în linii mari identice. O să vă arăt în spate există un hol și apoi compartimentul, iar porumbeii stau aici, sunt lăsați afară în hol, n-ajung la boxe, doar le văd, ies la antrenament, intră din nou și au acces la boxe doar când vin de la antrenament și când vin de la concurs. Iar acum vă propun să stăm, să așteptăm și femelele și ulterior să intrăm înăuntru și să vă mai povestesc puțin despre sistem. Haideți să vedem cum vin fetele. Așadar, au ajuns acasă. Ce fac eu cu porumbeii? Pe măsură... Hei! La loc! Hai drumul! Așa. Și tu? Pe măsură ce se duc pe boxe cu cuplu, îi închidem. Urmând să facem separarea de pe boxe. Stresați un pic că suntem noi aici cu camera. Hai! Cam așa se desfășoară un antrenament. Să ieșim acum, să lăsăm porumbeii să își reia boxele, după care să mutați aici pe volieră. E un sistem nou și inedit pe care îl experimentez anul ăsta și sunt curios cum va funcționa până la final de sezon. Sper că v-a plăcut ceea ce ați văzut. Aștept opiniile voastre în comentarii și nu uitați, țineți aproape, pentru că filmăm mereu chestii interesante care să ne ajute pe toți să ne bucurăm de pasiunea noastră. Multe salutări de la Oradea din România!